Salutare oameni și bine v-am găsit la un nou episod pe canal. Astăzi avem un update nou. Update se numește Everyday Racers, gen mașini care conduce omul de zi cu zi și ar putea să facă curse cu ele. Astăzi avem noul Ford este, noul, vechi de 2 ani de zile, dar nou pentru joc. Un Ford este 2022 cu ceva opțiuni la tuning pe partea de vizual. 3 opțiuni, fără body kit-uri. Ăsta ar fi unul din opțiuni care e interesant cum arată, dar nu-i tunabil. Ceea ce m-a bulversat așa un pic, că mă așteptam să meargă să pot să umblu la aero. Pe partea de gearing cu motorul stock ajunge cu un greu la un 360. Acesta este interiorul. Știu că nu e multă lumină în momentul că ne-a prins seara afară aparent. Nu știu cum reușesc. Așa, funcționează la debar, de presiunea la turbo. Și inițial mașina asta vine cu tracțiune față. Și eu evident că am făcut o tracțiune all-wheel drive, pentru că de ce nu. Pe partea de cai 625, cred, undeva pe acolo. Da, cam pe acolo. Se controlează foarte ușor și bine, cu all-wheel drive foarte predictibil, să zic așa. Singura chestie care m-a debusolat un pic este că așa cu aero, cum este pe mijloc și cu body kit-ul ăsta, frânele alea au o putere de frânare incredibilă, adică indiferent de viteza la care sunt, dacă îi dau blană pe frânele, reușesc să blochez roțile. Sunt mașini moderne, hipercar-uri, supercar-uri, care când depășești 300-400 la oră, dacă frânezi blană, primele 2-3 secunde jumate nu au puterea să blocheze data, pur și simplu frânează foarte agresiv din motiv de aero, din motiv de aderență și mai departe. Și asta acum e versiunea băgată la maxim, să zic așa, și hai să ne întoarcem înapoi în oraș. Că acolo vreau să... Deci acum cu spec-ul ăsta, acest tune care l-am făcut, să zic, nu e cel mai bun de circuit. Mi se pare că e făcut mai mult de sprint, ce am făcut eu acum. Și e ok, dar nu e... Nu știu dacă l-aș folosi, să zic așa, adică cred că pot scoate mai multă performanță din mașinuța asta. Din păcate pe Engine Swap avem de făcut o opțiune care nu-mi convine, să pun motorul de raliu. L-aș pune, cred că dacă aș face de raliu. Întrebarea mea e cât de înaltă se face dacă pun suspensiile de raliu, n-am încercat încă. Dar... virează, așa. Dar așa pe oraș, pe suspensia de... mă rog, pe... practic e pe setup de race, mai puțin aerodinamica că nu poți să umbli la ea. Și observați că e mașina ușoară și nu prinde tracțiune nici la 100. Ceea ce e puțin enervant. Că te aștepta să prindă, adică singura metodă în care o faci să prindă e din pneuri, din aderență. Adică aerodinamica nu mă ajută deloc la mașina asta în momentul de față. Este și o mașină ușoară. Dar gândiți-vă acum cum era să ai tracțiune față la 600 de cai. Hai să vă arăt opțiunile de tuning. Să-mi spuneți ce părere aveți. Se va arăt și playlist-ul. Deci, au băgat două mașini pe care eu le am și câteva noi. Deci au băgat M2 2023, am făcut video cu mașina, am băgat Lucider, am făcut video cu mașina, deci nu mă interesează mașinile de aici. Aici avem Ford Focus ST 2022, avem un Hyundai i30N care am făcut video. Un Toyota Camry 2023, o puteți conduce în evenimentul de playlist. Ford Fiesta din 2023, deci o să avem și Fiesta. Și un SRT Durango din 2021 care încât așteptare și un BMW M3 2021. Cam astea sunt mașinuțele noi. Să ne mutăm la tuning. Deci, pe engine upgrade, cum ziceam, ai decât opțiunea de motor. Ăsta e motorul stock tunat la maxim, atât poți să scoți, poți să faci un S2 curat aproape. Ce nu ideal. Pe
partea de... Pe partea de suspensie, într-adevăr, sunt curios cât de mult se înalță. Rally. Pentru raliu, da, nu e rău. Dar să faci de raliu? Nu știu. Așa, pe partea de aero, deci ea vine stock așa. Ca să vă arăt. Deci vedeți că nu sunt foarte multe opțiuni, dar pot să arătesc camera pe. Deci așa arată versiunea stock. Nu e nimic fabulos. După aia aici e o singură opțiune. Deci poți să o pui indiferent de condiție. La capotă ai o singură opțiune care e ok. Pe spate ai mai multe opțiuni și bara față, bara spate mai multe opțiuni. Și acum, deci asta este non-adjustable, nu se poate modifica și mai departe. Ai versiunea de sport și versiunea de sport B ceva. Se întâmplă ceva jos acolo la diffuser, se pune un extra lip și cam atât. Se îndepărtează un pic. Am pus-o pe asta când făceam cum arată asta. Înțeleg? Și mai e asta de la Forza care e reglabilă și uite, deja... Deci asta are 619. Câștig braking destul de mult cu asta. Și off-road. Deci, dacă vrei pentru partea de vizor, da, versiunile astea două, mă rog, asta mi se pare că arată cel mai bine. Cum o făcusem eu inițial. O să o punem pe Forza de test. Pe spate ai opțiunea tot așa sport și race. Și amândouă la fel, aceeași problemă, nu sunt ajustabile. Asta sport, că nu e sport, că e race. Asta, dacă vă uitați în colțuri în dreapta jos și cam o bară de aia de te ții în mașină cu mâna să nu cazi și asta arată ce face cum ar trebui și îți dă și steți mai bune. Și după aia avem Master Sport Touring și asta de la Forza care pe braking ajută mult, pe off-road ajută destul de mult, îți dă și handling, bine, îți dă mai mult handling de atâta, îți dă handling de atâta pe cu el la jumate. Arată urțel, nu e wow, e undeva între, e o chestie de gust. Asta arată ce binișor, dar nu e tunabilă. Așa că de testul o să o facem pe asta, o să facem acum de circuit. În afară de asta nu prea am ce să schimb, nu pot să scot mai multă putere din ea, decât să pun motorul de Turbo Rally. Și de la S2907 am ajuns la 909, am câștigat puțină aderență. Hai să vedem cât de mult se simte acel aero. Deci asta rămâne la 316. Deci doar pentru că am pus astea pe default am pierdut topsul de 359, oricum durează o veșnicie să prins 359 cu ea. Și acum are 337. Ok. Hai să dăm asta înapoi sus. Le dăm pe maxim. Așa, și acum mergem la gearing. Și ne jucăm cu cutia de viteză că arată rău de tot. 300 fix, deci 300 fix. Atât se poate cu motorul ăsta stock. Cred că motorul de merge puțin mai mult, parcă scoate mai mult Sky, dar nu mă încântă atât de tare. Hai să ne teleportăm aici în oraș. Și să vedem dacă se simte impactul ăsta de aero când ajung la vreo 100. Teoretic ar trebui să se simtă. Special pe viraje. Da, uite. Nu mai vrea să fugă spatele atât de tare. Dar se simte și în accelerație un pic. Și de aici când dau blană stânga, dacă fac așa, se îndreaptă destul de ușor. Da, uite, acum pe circuit chiar se simte cum trebuie downforce-ul la mașina asta, ceea ce mă încântă. Mai că trebuie să mergi cu aturată că na, motorul ăsta stop e puțin subdimensiunea pentru cât downforce produce. Yeah. Ok. 1,5, 1,6, 1,8.
fără pic de drift pe roți. Bă, acum se conduce cum trebuie mașina de circuit. Accelerație lineară, control maxim. Vedeți ce zic? Ce vina mea, am forțat-o un pic. Dar bordul nu este wow, e foarte plasticos, să zic așa. Dar e decent. Păcat că tableta aia din stânga e așa. Au tras acolo un Ford Performance. Au tras un pattern și au zis gata, asta e mașina și restul. Ok. Îți dai seama cum ar fi să ai la jocul ăsta crash detection și automatic braking în caz de mașină în față? Ce dezastru ar fi, uite cum ar fi aici. Aici ți-ar frâna pe virajul. Dar așa cum e acum, de exemplu, tunat, deci poți face și de circuit și de sprint pentru S2 din nou, deci nu mai sus. E o mașină decentă. Numai că, realist vorbind, cu S2 la numărul ăsta mic de 909, sunt opțiuni mai bune de mașini, tot hot hatch, tot mai, așa, cred că chiar i30 nou ăla care e full electric accelerează mai rapid ca asta și automat o face așa, numai că e mai greu de controlat. Asta ar câștiga pe viraje, de exemplu într-un oraș. Eu acum sunt pe traseu, să zic așa, de sprint, ce fac eu aici, în circuit, dar vedeți și voi că se ține incredibil de bine, adică ești cu 120 și abia că scârți puțin cauciucul. Nu l-am atins pe ăla, near miss. Da, bun, hai să plecăm de la build-ul ăsta de... unde ești? Aici, go home. Build-ul de track și de sprint care am lămurit la drag, n-are rost să facem testul. Hai să facem upgrade-ul ăla de raliu să vedem cum ar arăta. Deci, o lăsăm all-wheel drive, îi punem motorul de raliu să vedem dacă e mai bun. Roțile, dilema dilemei. Îi pun de off-road sau îi pun de rally? Rally totuși îmi dă 10 la launch, vedeți? Hai să facem de raliu pe bune, deci... ăsta rămâne... Astea nu le-am făcut mai mari că n-are rost, am nevoie de mai mult cauciuc. Astea le-am făcut. Cutia de viteză rămâne, ăsta rămâne, diferențialul se schimbă. N-ai diferențial de raliu, de ce? Am decât de off-road, o să pun de off-road. Ok. Frânele sunt upgradate la maxim. Suspensii de raliu. Cam atât. Și motorul, care am foarte puțin tuning. O secundă. Deci asta am făcut, așa, ok. Hai să vedem. 347 469. Asta zic. O facem gălăgios. Insta. Deci de la S2 am dus-o la S1. La 909 la 900. Am făcut-o mai ușoară. Am câștigat 40 de cai, ish, plus minus. Și lateral G totuși e destul de puternic 1.9. Mi se pare destul de mult pentru o mașină de rally 1.9. Ok. Gearing-ul și mai multă accelerație. Cam așa. Și aero... Hai să lăsăm aero pe maxim să vedem. Eu cred că e puțin overkill acel aero. Dar mi se pare că e benefică. Mașina e foarte ușoară, se simte. Mamă, ce bubuie evacuarea. Zicea cineva... Na. Mamă, dar e în ce jocul? Ia, și acum? Îți mai bine. De obicei țineam jocul pe 20-30%. Nu mai știu de ce l-am dat chiar pe 10%. Și am ajuns la 7 și deja se chine. Bine.
realist vorbind, nu prea ajungi în genul ăsta de... Ce grăgease. Hai să vedem o cursă de raliu dacă găsesc una pe aici. Să ne distrăm. Uite, de exemplu, Cross Country Race Events. Uite, asta pare o cursă decentă pentru această mașină. Hai să vedem. Solo, bam, car. Are un cuplu de 926, are cuplu de aproape 1000, ceea ce e destul de mult pentru o mașină atât de ușoară. Dar da, mi se pare că așa cu aero pe maxim te ajută mult la control. Gen, cred că dacă îi dau aero pe mijloc sau mai jos, cred că mă lupt cu tracțiunea destul de mult. Ia să vedem acum cât de tare bag pe ăștia pe viraje. Acum exact dacă... Suntem bine? Mam. IO este pe highly skilled, în caz că vă întrebați. Mamă, ce gălăgie face evacuarea aia. Bă, se simte aero-ul ăla destul de mult. Ce e bine că ai fost cu paravan acolo. M-am dus puțin cât și sunt bine. Bam. Țineți cont, e sprint, trebuie să ajung pe locul 1. Da, uite, vezi, chestia asta care am făcut-o acum, dacă aveam aero pe minim sau mai jos, nu cred că puteam să fac asta. Motorul continuă, mi se pare puțin slab. Ar putea să pun un motor mai puternic pe jucăria asta. Dar da, realist acum după ce am făcut cursa asta îmi dau seama că dacă aș fi avut aero pe orice altceva, m-aș fi chinuit, aș face mult mai mult drift, aș face foarte mult power sliding, așa cu setup-ul ăsta, chiar e ce trebuie. Mamă. Opa! Stânga. Suntem bine. Da, și locul 1. Deci chiar are potențial destul de bun. Mașinuța nu e cea mai bună din clasa ei, că da. E un sacrificiu ciudat mașinuța asta, pentru că și la S1 și la S2, în funcție de la ce vrei să o folosești, e acolo la început. Nu e la mijloc, nu e sus, e doar abia atinge cum ar veni plafonul de să se încadreze la S2 în cazul ăsta sau la S1 când e pe celălalt spec. Ceea ce e puțin ciudățel. Dar pe partea de cum se conduce și cât de ușor e de manevrat, bă! Da, fizica, așa. Nu era deloc. Acum încercați-o și voi. Să și părere aveți. Mă, că dacă veneam cu Fordul ăsta și loveam peretele, treceam prin el. Aveam dedicat un gift pe undeva. Am un ăla. Barnfire, nu uite. Hai să scoce până acolo. Evident. Bă, suspensiile de la modul ăsta de raliu chiar sunt interesante, ar zice că e cuvântul corect. Nu cred că cauciucurile de off-road sunt mai bune, așa pentru a ce fac eu aici e ce trebuie. Dacă m-aș duce simplu pe apă și nămol, mat de la soft, cum ar veni, unde urc și eu? Nu pot să urc nici pe aici, nici pe acolo, mi-arată că sunt în paralel cu drumul. Nu pot să iau pe aici. Trebuie să urc, așa. Unde mă duci?
Aici, vreau să arăt aici. Aici, vreau să... Așa, ha. În momentul ăla când duci cu fața, cu spatele, cum se uitește mașina, tu oricum ar fi urci. Doamne, deci... Să conduci cu acest antiturbo lag. E util. E util pentru genul de mașinuță. Și mai ales pe modul de raliu, dar... Băi, deranja, nu știu cum rezist, adică... Mă gândesc că dacă ar suna... Tonalitatea exploziei ar fi mai joasă, gen stil V8, mă gândesc. Cred că ar fi mai plăcut, dar așa pentru că e motorul ăsta mic care... nu mă atrage atât de tare. Da, nu încerc să fac scor aici. Mă fac așa de distracție în drum spre. Acum trasul ăsta de 3 stele. Apare acolo pe hartă în stânga. Plus că am cel mai prost setup de raliu. Aero pe maxim, all-wheel drive. Singura chestie care mă ajută cred că e pământul ăsta este mine. Și turbo-ul ăla, că poate să urcă tracțiunea în orice unde aproape. Poate ne descurcăm. Patra, 5-a, mână. Op, invers. Așa. Nu știu câte puncte trebuie să faci aici ca să-i 3 stăruțe. Dar nu contează. Aproape am ajuns. Wow, am sărit strâmb. Nu cu spatele. Am în fața. Doamne, cum face evacuarea aia. Aici, opa, haide, mă topăi. Ok. Am primit un Mercedes interesant aici cu, nu știu, săptămâna trecută. Un Mercedes CLK de la vechi, de la lungueț. Îmi scapă modelul. Îl știți dacă îl vedeți. Da, mă mir că mi se pare că e o mașină legendară care nu prea se dă sau se vinde de obicei. Că valorează, cred că e 10 milioane de credite. Asta e ceva... meh, să zic așa cel mult. Dar... hai să vă arăt Mercedes-ul ăla de... Să știți despre ce vorbesc. Unde ăsta? CLK GTR Forza Edition din 98. Foarte interesantă mașină. Stock cu 1000 de cai cu 800 de Nm pe tracțiune în spate. Bine, cu aripa aia imens pe spate. Și am turnat-o și ajunge la 1300 și crește cuplul de la 800 la 1045. Puțin extra kilograme și am lăsat o tracțiune în spate. Dar cam atât pentru episodul de azi. Am vrut să vă arăt acest Ford Fiesta. Săptămâna următoare avem Toyota Camry, care am apucat să o conduc aici la Festival Playlist. Aici, uite, asta. Și mă așteptam să-mi placă mai mult interiorul, sincer, și am fost cam dezamăgit. Dar o să aflați săptămâna următoare de ce. Sper că v-a plăcut acest video și până data următoare. La revedere! Pa, pa!